Tânăra de 21 de ani din Comrat, care și-ar fi ucis cu bestialitate mama acum două zile, va petrece următoarele 30 de zile în izolator. Hotărârea a fost luată de magistrații din Comrat, care au acceptat recursul procurorilor. Suspecta a apărut în fața instanței, însă a refuzat să vorbească. Mai mult, comportamentul acesteia în sala de judecat a stârnit un val de critici în societate. De-a lungul ședinței de judecată care a avut loc în această după-amiază la Comrat, femeia a manifestat un comportament inadecvat, fiind întrebată de reporterul unui post privat de televiziune de ce și-a omorât mama, suspecta a spus la revedere în limba rusă și a râs în hohote. Imaginile cu felul în care tânăra s-a manifestat și s-a dat în spectacol au stârnit un val de critici pe rețelele de socializare. În urma deliberărilor, judecătorii au decis să accepte demersul procurorilor deplasare în arest preventiv pentru 30 de zile, iar în perioada anchetei tânăra să fie plasată în penitenciarul numărul 5 din Cahul. Procuratura Uteagă Găuzea, oficiul Comrat, a pus tânăra sub învinuire pentru omor intenționat. Fiind audiată de procuror, aceasta a făcut uz de dreptul său procesual de a nu da declarații. Potrivit poliției din municipiul Comrat, crima odioasă a avut loc în noaptea de vineri, suspecta fiind în stare de ebrietate narcotică și a înjunghiat de câteva ori mama cu un cuțit de bucătărie. Ulterior, i-a smuls inima femeii de 40 de ani și a aruncat-o în apartament, apoi a părăsit locul infracțiunii, fiind reținută mai târziu. Potrivit unor surse, conflictul dintre cele două s-ar fi iscat după ce victima i-a spus fiicei că intenționează să o interneze într-un dispensar narcologic. Zilele acestea s-a mai scris în presă că tânăra ar fi studentă la medicină, iar Universitatea de Stat, Medicină și Farmacie Nicolae Tisimițianu a dezmințit printr-un comunicat informația. Instituția precizează că suspecta nici nu a fost cândva înmatriculată aici. Dacă va fi găsită vinovată, tânăra riscă până la 20 de ani de închisoare sau detenție pe viață.